Îmi pare rău că l-am filmat, dar nu prea am avut, cum să vă zic eu, chef, mai pe scurt. Așa, Golden Mr. Bot. E arta grupa. Așa, o să văd că să supraviețuiesc la ăștia. Îmi plac caramele de el sau caramele. Da, pe caramele de el. Ia unde vine prima plantă, primul zombie de fapt. Ai vine al doilea. Nu cred că o să fac față și o să pun acolo bomba. Zidul încă nu o să-l pun. Floricica și bănuții sunt foarte importanți. Da, după cum spuneam, nu cred că o să fac față singură vardă, de aceea am pus bomba. Simplu și elegant. Am scăpat. Și acum cred că o să fiu. Îmi pare rău că se aud picături de a început ploaia. Afară plouă de rupe. Și cred că aici se descurcă, nu are o să nu fiu mic. Sau... ce asta? Și fix unde am. Tot încă mai rezistă găleata. Îmi pare rău că se mișcă așa pe greu, dar v-am spus problema. Afară plouă și mai ales când plouă, îmi merge netot groaznic. Nu mânca, te rog eu, nu mânca văzare. Te rog eu, zombiului. Nu mânca văzare. De ce l-ai putut să te faci? Și tu vegetarian. Anti-vegetarian. Dar nici nu cred că există asta. Anti-vegetarian sau vegan. Dar e chiar bună chestia asta. Asta cum zice că nici nu știu. Nu știu. Nu că sunt distrus. Bine. Bine că a dat acolo. Mă descurc câte că nu mă putem să doar întâlnirile în jer de verde. Dacă nu puneam eu ăștia repede. Varză pentru toată lumea. Încă o dată varză pentru toată lumea. Încă o dată. Ba, mă nervez. Varză pentru toată lumea. Pentru doi. Nu, se întorc. Da, stai că vin de când ăștia. Dacă veneau de aia cu găleată, chiar mă supărau. De tot. Ca să dau și pe fosforul. Ca să nu mai dureze așa de mult. Tac, pac. Uite câte ușurile pe fosfor. Cred că așa o să fac nivelele, dar s-a pus să ajung din ce mai mult. Că așa un nivel de ăsta mi-a vreo 5 minute.
E că a venit la mine. Aoleu, l-a greșit. Nu o problemă. Cum să mai zic? Mă stai în cotură. Mă stai în cotură. Știu că mai are puțin. Oh, am bătut. L-am bătut. Nu vine să l-am bătut. Bine, dar oricum n-avem să-l bat uitați ce mai avem. Și mâncăm mai bine. Și cred că rezistam oricum. Continue. Da, și am primit o piniată și mi-a dat mulți bănuți și de le-a upgradat și le-am dat upgrade. Am 26 de chei. Deci pot să dau un loc la ce vrea mușcheletele meu într-un fel. Wow. Am loc. Ok. Deci într-un fel. Aproape am terminat jocul. Bine, am toate insulele, deci. Într-un fel da. Într-un fel nu. Deci am mai mult dificultate. Ați dat seama aici că să treci parcul de vivile și la mine de-abia reușesc să trec ăștia. Quest complete. Să vedeți ce vrea ăsta de aici. Ia ce... Că vreau bănuți. Hai să facem repede în continuare. Aici sper să nu va fi iarăși cărțile. Da, m-am lăsat cu cărțile mele de n-am ajutat. Da, și cred că o să vină numai de ăștia. Deci cred că dacă o să-mi dea și... Uite că nu dă numai de ăștia. Nu fac chiar așa același prostie. Nu mi-a dat să spar repede aici. Faza. Care e faza? Nu știu care e faza. Nu știu dacă nu pot să... Nu știu care e faza. Deci chiar nu știu care e faza. Cum să vă zic? Voi prea mult. Prea mult gândare. Dacă gândea, am dat și peste așa, dar nu știu cum să le zicem, mă. Când le zicem, mă, după aia. Dar să-mi dă și așa de rea, că sunt prea bun. Cred că avem tot. Uite, aici chiar avem nevoie, poate să stai. Iupi! Ce mănâncă acolo? Nu e bun. Da, să mă faci. Din păcate... Search. A final wave. Eu filmez de la 1 minut. Hai că o să filmez mai mult. De ce se întâmplă cu asta? Iapi! Iupi! Hai! Iapi! Uite că ce mă postesc. Și parcă aveți, da, cred că e, da, a fost final review. Da, hai că mai apăs să mai dau încă 2 meciuri, că îmi place. O să mă mai joc și off camera.
Da, o să mă mai joc off camera. Încă 3 meciuri. După ce postez acest clip. Știu pe ăsta. Ăsta urât. Mă face praf. N-am mă la care mănâncă ăla de blocat. Trebuie să mă rog pe ăștia, pe așa acum. Bine că ăsta e gratis. Dar tot nu m-am uitat la asta, cum se numește. Da, stați că mă uit după aceea. La unde vine primul ăla? Da, e clar. A văzut ce efectiv îmi face? Dacă se aude cătuna, dar n-am ce să fac, că nu vrea vremea să te. Dar uite că se topește! Bă, ce tare! E clară treaba. Se povestește vale 3000. Așa o să se numesc operațiune. Încă mai bine mă descărc. Să fac operațiune cu creier. Operație, nu opera. Varvă. Pască m-a scătisit. Ia și schimbe. Bă, da, copilul ăsta deja e faină lui. Da, și o să mai dau meci ca să fie măcar acolo 15 minute. Oricum n-am mai filmat de mult. Pentru că o să apară mai mult de mult mor. Da, am terminat acest meci. Și da, o să mai fac încă unul ca să fie 15 minute. O să încerc să vorbesc mai tare, dar n-am fost recucit, n-am răcit. Nu credeți așa ceva. Reclame și reclame. Să nu credeți așa ceva că am fost răcit. Dar am fost puțin răgușit. Dar să nu vă grijorați. Dar pe mine cel mai mult mai enervează că n-am ăla. Să mă lasă cum zice. Boomerang. Așa. Că nu știam eu cum îi zice. Îmi pare rău dacă se aud sunete pe fundal, dar mama mea spune haine. Deci, fix când vreau să fac episod, se găsește să fac video. Deci parcă nu ține cu mine. Și nici vremea nu ține cu mine. Bine, mami ține cu mine, e și abonator și de like-uri. Dacă și unii mergeți de fiecare vreau să fac episod, să le ia haine. Bine, nu de fiecare dată, dar asta s-a nimerit. Dar chiar îmi pare rău. Bine că acum le spăl la mâini și nu le spăl la mașină. Am zis să le spăl. Ca să nu mai intră în mine. Am lucrat ăștia. Așa, hop. Trebuie să pun repede o vărzică. Să înverzească treaba dacă v-ați prins. Deci nu cred că trebuie să până la sală. Dar asta e gratis. Tot ce e gratis e binevenit.
că nu l-a prins și pe el. Jur, dar îmi place să ninghez chiar dacă știu că nu spun nimic mai mult de aici. Da, vine deletarul. Înceapă șmecheria. Da, nu mai rezistă. Ce să mai reziste, sărac. Îmi pare rău că s-a auzit ușa, dar a intrat mama mea. Și cam acesta a fost episodul. Sper să vă placă. Am făcut un episod mai nu de 16 minute. Acesta a fost. Sper să vă placă. Și ne vedem data viitoare.